Este o lege care atentează la sănătatea și siguranța populației, a declarat astăzi purtătorul de cuvânt al PNL, Giurgiu Ionel Muscalu. Acesta a arătat că prin aplicarea legii pregătite de guvern vor fi afectate în primul rând persoanele defavorizate. Această lege a sănătății, prin care vedem că mai ales categoriile sociale cele mai vulnerabile, bătrânii, copiii, persoane cu venituri mici, vor avea mari probleme în ceea ce privește accesul la sănătate. Pentru foarte mulți dintre românii care nu au posibilitatea să-și plătească asigurări suplimentare, să suporte coplata, legea echivalează cu anularea dreptului la sănătate. Potrivit purtătorului de cuvânt al formațiunii liberale, prin proiectul legii sănătății, puterea încearcă să favorizeze preluarea patrimoniului sanitar de către firmele agreate de partidul de guvernământ. Temerea noastră este că, de fapt, în spatele acestei legi stă încercarea PDL de a pune mâna pe patrimoniu sanitar, pe care mai departe îl va utiliza în regim privat în timp ce oamenii vor plăti pentru servicii de sănătate. E de fapt un fel de pregătire a unui jaf național și de furat a patrimoniului sanitar, ultimul rămas în picioare, ultimul rămas viabil.